Hei, salutare lume și bine v-am regăsit la un prim episod. Suntem aici pe planeta lui Gorgo. Nu cred că o să iau copyright de la hater. Hater în cult. Și am găsit ceea ce îmi trebuie mie. Mă vor găzdui timp de 3 zile. Pentru timp de totdeauna. Mure sătenii. Nu! Așa, săteni și va fi o serie destul de interesantă, să zic eu, dar doar cu ajutorul vostru eu vreau să fac cât mai multe episoade. Voi avea și invitat special, cum ar fi Gorgo Fans BVB. Da, am apărut între 2 sau 3 videoclipuri de lui, vreau să-mi iau o casă. Mă stabilesc într-o casă, luăm cei din ferărie și se termină episodul. Eu voi lucra off camera dacă credeți că sunt hacker și să-mi dau diamante. Am să fac asta doar dacă voi strânge la acest episod 5 like-uri, vă promit că va apărea unul nou chiar în această zi. La noi aici, la noi aici în județul Brașov ninge, plouă. Nu scuzați-mă de entuziasm, dar abia aștept să ningă. Da, și acesta este sătucul. Am să mă fac o zi de fripte la Săteni. Am să plece toți de aici. Și cred că o să săpăm și sub această fântâniță, dar din episoadele viitoare când o să găsim iron și chestii. Uite, băiatul ăsta mi-a deschis ușa, mersi, de azi dinainte nu mai stai aici. Ai familie? E perfect, dragi oameni, ăsta este statul în Palec, lui Gorgo. Și atâta, eu voi lucra off camera. Eu m-am dus. Pa!